Salutare, dragii mei vărsători, ce faceți astăzi? Vom face etalarea despre, legată de iubire și bănuți pentru voi pentru luna august. Vom păstra același sistem de 3 seturi de cărți diferite, unul pentru cei care aveți o relație, unul pentru cei singuri și unul pentru partea financiară, doar că vom scoate ceva mai multe cărți, să vedem un pic mai mult cam cum arată această lună din punct de vedere sentimental pentru voi. Așadar, hai să vedem. Dați-vă, hai să zicem, voie să înțelegeți că această etalare nu are cum să fie valabilă pentru toată lumea, așadar, dacă rezonează ceva cu ceea ce voi trăiți, bine, dacă nu, lăsați mesajele aici și mergeți în altă parte să căutați, nu știu, răspunsuri sau informații. Hai să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem ce se arată pentru voi. Avem un paj de spade, spionaj aici, caleașca și doiul de monede. Poate fi vorba despre spionaj sau despre bănuială, atenție. Pajul de spade este micul Sherlock Holmes din tarot. El este ăsta care își bagă nasul în telefoane, caută, nu știu, da? Caută informații omul, aia e. Avem caleașca care ne arată acțiunea, această acțiune care se petrece și care va pune în dubii sau hai să spunem așa, va dezechilibra relația într-un fel sau altul. Atenție mare, nu văd deocamdată să existe motive pentru care această persoană să bănuiască ceva, da? Mă rog, această persoană, partenerul vostru de viață. Nu văd motive, dar o va face. Să vedem ce iese în următoarele cărți, dar deocamdată aș spune să stați în gardă. Voi fiți foarte atenți că veți fi nu știu dacă scoși la tablă, dar veți fi descoperiți dacă vreți, în cazul în care ascundeți ceva. Atenție! Eu nu știu dacă e vorba despre voi, că voi sunteți cei care ascundeți sau voi sunteți cei care veți căuta. Fiecare dintre voi știți pe ce poziție vă aflați, da? Dacă sunteți voi cei care bănuiți că partenerul ascunde ceva sau dacă voi ascundeți ceva și bănuiește partenerul vostru, voi știți, eu nu știu. Avem un 5 de bâte în continuare, un 8 de monede și 10 de cupe. Aș spune că va exista o răfuială între voi doi. Nu este ceva foarte magnific aici, deci nu e o ceartă din aia de ne luăm în cazul în care vede, suspectează ceva, găsește ceva. E posibil să fie o ceartă din asta de genul, dar ce mă cauți tu pe mine prin telefoane sau, mă rog, prin telefon sau prin poșetă sau prin buzunare sau prin, nu știu, da? E ca și cum cel care caută pentru că are dubii, ceva suspectează, iar celălalt care căutat se pune în defensivă și cumva se pune împotriva lui, da? Acum, următoarea imagine este de dacă există suspectare, este pentru că nu vede niciun soi de eforturi cumva din partea celui suspectat pentru ca relația să funcționeze la nivel maxim, să spunem așa. De-aia bănuiește ceva sau de-aia este în căutare, ca și cum, nu miroase ceva bine, ia să văd eu dacă găsesc, nu știu, ceva care să îmi confirme de ce omul ăsta altul nu face efort în relația asta sau pentru relația asta. Avem judecata, 10 de cupe. 10 de cupe l-avem aici, ăsta la altul 10 de monede. Se aseamănă destul de mult, așa, sunt colorate cumva. Și ce mai avem? Pajul de cupe. La capătul cărților, uite, 7 de spade. Deci aici, într-adevăr, avem o imagine de... dragii mei, eu nu știu ce să zic. Pentru unii dintre voi, vai de mine ce cărți văd aici.
Pentru unii dintre voi, în relația voastră a avut loc o trădare. Nu știu cine a trădat. Na, eu nu mă mai bag, fiecare știți ce trăiți. Nu e pentru toată lumea, așadar doar dacă vă regăsiți în această povestioară. A existat o trădare, s-a discutat, da, ca și cum s-ar fi rezolvat, ca și cum s-ar fi terminat, ca și cum, băi, nu, ok, am călcat strâmb, aia este, îmi pare rău, nu mai fac, s-a terminat povestea, nu mai am treabă cu persoana respectivă, dar se merge pâș-pâș pe ascuns în continuare. Și de aia, pentru că nu se văd eforturi, acum, că a fost recunoscut, că s-a recunoscut că a existat o aventură din partea uneia dintre voi, nu știu cu adevărat dacă într-adevăr s-a confirmat, dar cert este că cu siguranță s-a terminat. Însă, totuși există o imagine a mersului pe la spate, a vrăjelii, a ținutului, nu e adevărat, a măștilor, deci a falsității aici. Cineva nu joacă corect în această relație, aș spune. Nu știu cine este, că ești tu, că e celălalt, nu știu, voi știți, insist. Dar cert este că vor avea loc discuții în această perioadă și pot fi discuții poate nefondate, ci pur și simplu din cauza faptului că vede celălalt, cel care bănuiește vede că nu există implicare serioasă, ci implicarea este una superficială. Ca și cum zâmbește, încearcă să se comporte natural, dar nu există, da? Nu există nu există mari acțiuni care să îl facă pe celălalt nu să-l facă, să-l convingă pe celălalt că celălalt, da, știu că se repetă cuvintele, dar cel care bănuiește nu este convins că celălalt că acțiunile celuilalt sunt hai să spunem așa, reale, da? Pentru că eforturile nu dau dovadă de construcție reală, ci de superficialitate. Adică, așa cum am spus, zâmbește, te mai scoate în oraș, îți mai spune câte o vorbă frumoasă, îți mai dă câte o speranță că las că ieșim și din asta, o să fie bine, nu știu, deci e o chestie foarte superficială, pajul de cupe ăsta care vorbește așa, cumva, câteodată vorbește fără rost. Spune cuvinte ca să te liniștească, ca să te iluzioneze, că o să fie bine, dar nu. Aici judecata este o carte de... Poate cearta se va intensifica. În momentul în care această persoană va căuta prin telefon sau prin buzunare sau că va găsi, că nu va găsi, nu am de unde să știu, pare că nu va găsi nimic, dar cearta va porni așa cumva pe un fel de râcă, dar după aia e posibil să ajungă la critici mai dure, aș spune. Ce pot să confirm este că cineva nu joacă corect în această relație. Îmi pare rău să spun asta, dragii mei. Nu cred că se va lua o decizie, nu cred că se va da un verdict acum pentru voi. Nu cred că se va face o alegere, dar se va evalua. E ca și cum cel care este bănuit va fi pus la probă, da?
îi vor fi puse la probă eforturile. E ca și cum celălalt va sta cu ochii pe tine să vadă cât de mult, care este implicarea ta chiar atât de bine a ta, mă rog, a celuilalt, care este bănuit că ar ascunde ceva. Cât de mare e implicarea în această relație, cât de mult vrea să construiască, va trebui să demonstreze. Va fi pus la probă să demonstreze, va fi cântărită fiecare mișcare, fiecare cuvânt pe care îl spune va fi pus într-o balanță și va fi cântărit să vadă dacă este într-adevăr pentru familie, pentru relație sau dacă este doar așa niște vrăjală. Nu pot să spun altceva, nu știu ce să zic, nu pot să spun nici fiți atenți sau aveți grijă, fiți și voi atenți, vigilenți, să nu vă prindă, nu pot să fac așa ceva, eu sunt împotriva aventurilor înșelatului când ești într-o relație, așa că nu pot să spun asta, doar încerc să spun ceea ce mi-au arătat cărțile. Hai să vedem cei singuri, ce se arată pentru vărsătorii singuri în această perioadă. Luna august, As de spade, 5 de cupe, 5 de bâte. Chiar dacă pare complicat ceea ce simțiți acum, unii dintre voi sunteți foarte triști, sunteți foarte dezamăgiți de tot ce înseamnă iubire, posibil parteneri de viață, există o tristețe, un suflet greu cumva. Chiar dacă pare foarte complicat și cumva așa în mintea voastră vi se pare că nu o să reușiți, domne, nici să găsiți pe cineva cu capul pe umeri, nici nu, cumva nici nu mai există acea, ca și cum nu mai există soluții. Dar este o luptă, îmi vine să spun, contradictorie în interiorul tău. Pe o parte pare că unii dintre voi aveți, nu știu, din punct de vedere mental înțelegeți pe pozitiv, dar din punct de vedere emoțional e ca și cum mintea și inima nu se pun de acord. Cognitiv înțelegeți, băi, da, am fost părăsit, am fost trădat, am suferit, nu știu, habar n-am, trecutul a fost urât. 5 de cupe, cartea trecutului, e cartea doliului, e cartea sufletului greu, e cartea tristeții, a dezamăgirii sufletești și așa mai departe, a suferinței. Cognitiv înțelegi că, ok, am trecut prin asta, aia e, nu sunt singura persoană de pe această planetă care a suferit din iubire. Dar emoțional ești cumva foarte praf, îmi vine să zic. Și aici este unde hai încearcă să vezi cum faci să-ți liniștești un pic și sufletul, pentru că 5 de cupe e cartea victimei sau cartea celui care, dacă a suferit, va păstra în sufletul lui mereu imaginea acelei suferințe. Și asta nu te lasă să ai alte, să-ți dai voie, da? Acest gol care ți-a rămas practic în suflet nu te lasă să începi alte relații cu adevărat. Relațiile pe care ai putea să le începi vor fi, de ce nu pe contre atenție, pe sinceritate din aia cruntă și este specific vărsătorului. Eu vă iubesc, dragii mei, dar știți că sunt o persoană ce mi-e gușă și încăpușă. Și un posibil nou început în viața unora dintre voi în această perioadă poate
termina urât din cauza faptului că ești pe defensivă și ca și cum eu nu mai accept să văd niciun soi de defect la persoanele posibile, persoane cu care să am o relație, nu accept, doamne, imediat le tai macarona, sunt acidă, sunt, da, răzbunătoare în ce sens? Nu ne dăm seama, de aia cenciul de bâte este o contradicție interioară de multe ori. Nu-mi dau seama, eu nu pot să văd că din cauza suferinței pe care am avut-o îi fac pe ceilalți să sufere sau pe un posibil partener cu care aș putea să am o relație, îl fac să sufere pentru că mă răzbun pe cel care nu merită practic. Mi-a făcut altcineva rău în trecut, dar eu îl înțep pe ăsta altul de acum, că pe ăsta l-am la mână, n-am ce face. Nu e corect. Aici voi sunteți imaginea în horoscop, vărsătorul este imaginea sincerității și autenticității. Nu puteți să aveți comportamente de genul ăsta cu cel care nu v-a făcut să suferiți. Da. Aș spune încercați să discerneți. Asul de spade este asul adevărului, a discernământului. Discerneți că de-aia există contradicție, între cine merită să primească aciditatea voastră. Ăla din trecut care v-a făcut să suferiți, nu ăsta de acum, dacă ar apărea cineva în viața voastră. Regina de monede, marele preot și treiul de monede. Unii dintre voi poate că ați fost căsătoriți cu persoana asta sau cel puțin ați fost într-o relație de lungă durată. Erați pe aceeași undă, erați potriviți, să zicem, erați, nu știu, era ceva solid, era ceva serios, era de viitor, poate că programaserăți deja, nu știu, nunta, poate fi, de ce nu? Aveați împreună, erați o echipă bună, aveați împreună aceeași viziune cumva să vă căsătoriți cândva pe viitor. Ideea este că persoana asta a respins cererea până la urmă. De ce? Nu am de unde să știu. Poate fi, aici avem imaginea familiei, marele preot poate fi legat de familie, poate familia a avut o implicare, nu a fost de acord cu relația voastră, poate fi și asta. Și suferința pe care ați simțit-o voi vă face să fiți în acest moment în contradictoriu, să trăiți în contradictoriu, în defensivă și cu această conotație de răzbunare. Dar nu știu de ce mi iese răzbunare, dragii mei. 10 de bâte, regina de cupe și 8 de bâte. La capătul cărților 9 de cupe. 9 de cupe ne arată atitudinea ta, care este una de dorință. Ce poate să însemne dorință când vorbim din punct de vedere emoțional? Eu îmi doresc să am o relație. Asta spune 9 de cupe. Sunt satisfăcută și singură, dar îmi doresc. Pentru că 9 de cupe, după 9 de cupe, ce e? 10 de cupe, da? Îmi doresc o relație. Deci, atitudinea sau energia ta este una de dorință de a avea o relație, dar contradicțiile din interiorul tău îți dau mari bătăi de cap și te fac să suferi în continuare pentru că te mențin în continuare cu atenția ta asupra celui trecut în care se formează această buclă care te bagă în conflict cu tine însuți. Da? Povestea asta cu persoana asta din trecutul tău eu nu știu dacă ea acum este într-o relație sau s-a căsătorit. Bine, ea mă refer ca persoană, nu ca femeie.
Nu știu dacă persoana asta are o relație în momentul ăsta sau s-a căsătorit cu altcineva și în tine ce zace nu este doar dezamăgirea sau durerea pe care ți-a provocat-o faptul că ai pierdut-o într-un fel sau altul, te-a lăsat, da? Ci are de văzut, mie vine să spun cu oftica, îmi pare rău să spun cuvântul ăsta, dar de foarte multe ori, de-aia zic că atitudinea asta este de un soi de răzbunare, pentru că ia uite frate, păi da, eu sunt tristă, da, asta la altă s-a căsătorit sau a intrat într-o relație serioasă și eu am rămas cu gândul la ea și car după mine persoana asta în continuare. De-aia spun un soi de oftică. Mă oftică, ea e fericită. Ea e fericită și eu nu. Dar aici, ce să zic? Problema nu este faptul că cealaltă persoană este sau nu fericită. Problema este să ieși din povestea asta și din povestea din trecut, lasă-o în pace. Dacă e în altă relație, acum aia e, tu vezi de treaba ta. Tu maturizează-te din punct de vedere emoțional. Aici nu, Regina de Cupe nu este o energie de maturitate emoțională. Da, Marele Preot spune, ești un adult, nu ești un copil plângăcios, ofticat, care să se dea cu curul de pământ, să zică, ia uite frate, asta e fericită și eu nu. Da? Ca și cum ce tupeu are să fie fericită. Ce-ar fi să ai tupeu să fii și tu fericit? Sau, mă rog, fericită ca persoană. Ce-ar fi să ieși din propriile tale contradicții interioare și să pui mâna să cauți? Treiul de monede este o carte de căutare. Caută să... Optul de băte are conotația de îndrăznește să-ți dorești mai mult și mai bine pentru tine. Nu doar să stai așa aici ca o persoană plângăcioasă care să-și plângă de milă, practic, cu gândul și oftica interioară de nu pot să trăiesc, domne, nu pot pentru că asta la alte fericită. Pizda mami ei. Îmi cer scuze. Nu-mi cer scuze, mie îmi place să vorbesc așa. Da, până nu te descotorosești de imaginea acestei persoane și până când nu-ți vezi de treaba ta și de viața ta, să-ți țintești pentru tine, să te duci, du-te, domne, du-te. Optul de bâte este o carte de acțiune. Acțiune cu o țintă. Am o țintă, un obiectiv. Care e obiectivul fiecăruia dintre noi? Bă, frate, să fiu fericit, să-mi găsesc pe altcineva. Punct. Nu stau să mă mai înnec în propriile mele lacrimi că, vezi, Doamne, m-a lăsat și, sau mă rog, ne-am despărțit și ea acum e fericită și eu bla bla bla. Nu, capul sus, cumva e ceasul ăsta de spade, zice capul sus, vărsătorule. Acum, pentru alții dintre voi, o altă variantă care există aici este următoarea. E momentul să începi să vezi ce îți dorești tu de fapt. Avem două femei aici. Mă rog, două energii, că nu există varianta să fie vorba doar despre femei aici, da? Sau mă rog, în acest caz bărbați, că există două femei în viața ta și bla bla bla. Nu, există două persoane cu care ai posibilitatea să ai o relație serioasă. Ori ambele persoane sunt la distanță și pur și simplu conversațiile voastre sunt pe online, pot fi conversații foarte, hai să le numim așa, la nivel de construcție a unei relații. Pot fi conversații foarte constructive. Problema unde este? Ce caută două persoane? Ești în negociere să vezi care e mai bun, care e mai... Pentru că ești
într-o mare ceață aici. Da. Nu te văd să fii stăpân pe tine, ca energie interioară mă refer. Nu te văd să fii stăpân pe... poate tu nu știi ce-ți dorești? Pot fi foarte diferite între ele. Una este mai serioasă și își dorește o relație de lungă durată, se vede că este o persoană independentă, este o persoană realistă, de asta care, domne, cum se zice, era vorba aia în românește cu de vreme acasă, nu? E femeie de casă, cumva, sau, mă rog, persoană de casă, familistă, că asta nu era cuvântul care mi ieșea. Una dintre ele este persoană familistă, cealaltă este o persoană foarte încărcată din punct de vedere emoțional, vine cu o poveste complicată din viața ei amoroasă, pe care ți-o povestește, probabil că îți spune cât de greu i-a fost în relație. Este o persoană foarte slabă din punct de vedere emoțional, dependentă, pare că este foarte generoasă din punct de vedere emoțional și ca și cum de bună e luată de proastă. Este foarte sensibilă, dar în același timp este, vedeți voi imaginea reginei de cupe pe partea negativă, cum este vorba despre nematurizare emoțională, ajunge să fie foarte încărcătoare din punct de vedere emoțional, este acel gen de persoană care ne sufocă din punct de vedere emoțional. La un moment dat nu mai putem suporta atât de multă pupăceală, nu mai putem suporta atât de multă atenție, e aia care îți bagă cu lingurița în gură, te pupă în cur, vrea să-ți facă de toate, la un moment dat ți-e greață de genul ăsta de persoane. Atenție, pentru că poate fi vorba despre îmi place și o bucățică din persoana asta, îmi place și o bucățică din persoana aia, dar mi-e foarte greu să mă decid aici. Mi-e foarte greu să mă decid, mi-e foarte greu. Ți se cere realism, adică ți se cere, ok, tu ești cel adult din această relație, tu ești cel care știi ce vrei de fapt. Nu merge cu acum îmi place persoana asta, după aia nu mai îmi place că mă sufocă, după aia, da, deci aici e o imagine de genul ăsta aici. Mie vrea să spun stai singur în această perioadă cel puțin. Șezi blând, stai singur pentru că nu ești coerent nici mental, nici emoțional din câte văd, nici din punct de vedere al acțiunii. Nu ești hotărât, nu știi de cine îți place. Una dintre ele poate fi pe online, ambele pot fi pe online, dar una dintre ele este la distanță pe online cu care vorbești, iar cealaltă persoană poate fi ori o prietenă sau, mă rog, aparține, nu știu, unui grup de prieteni sau este o colegă de muncă, mă rog, un coleg de muncă. Ideea nu este să iei o decizie în această perioadă, ideea este să te clarifici tu. Tu ce vrei? Vrei cu adevărat o relație? Când vrem cu adevărat o relație, ne dăm timp să ne gândim, dar ne dăm timp singuri. 9 de cupe, cartea burlacului, în esență, acelui singur, da? Îmi dau timp să evaluez, să mă clarific, să văd de ce nu mă simt în totalitate satisfăcut nici cu una, nici cu cealaltă, că de aici e o chestiune. Poate aia e prea serioasă, o vezi prea serioasă, aia o vezi prea lipicioasă de tine, iar pe cealaltă o vezi prea ca la carte, așa, ca o femeie de casă care, doamne, le are pe toate organizate în fiecare zi, nu poate să stea să piardă timpul cu prostii, da? Aș spune că e o perioadă stresantă. Luna august pentru cei singuri este o perioadă stresantă din cauza asta, doar pentru cei care vă regăsiți aici.
Și cel mai bine pentru voi este să încercați să vedeți unde vreți să ajungeți, care e dorința voastră și să acționați în consecință. Dar aș spune în principiu, dați-vă timp cu voi ca să vă clarificați cu adevărat, pentru că pare că nu aveți șanse sau n-ați avut șanse până acum să vă clarificați. Dacă și în această perioadă o să fiți confuzi, mai dați-vă timp, că nu e niciun fel de problemă. Timpul nu este o problemă în cazul vostru cel puțin, da? Sau atunci când suntem confuzi, timpul nu este o problemă. Îmi intră păr în ureche și mă gâdilă. Bun, hai să vedem partea financiară. Ce se arată pentru vărsători din punct de vedere financiar în luna august? Moartea, schimbări în bine, 6 de bute și 5 de cupe, navelea. Ok, hai să scoatem toate cărțile. Rege de monede, 9 de spade, 6 de cupe, marele preot, ok, o luăm, 7 de cupe și pajul de cupe, la capătul cărților justiția. Pentru unii dintre voi are probabil această răsturnare de situație sau situație care se schimbă din punct de vedere financiar. Are de văzut, poate fi cu un verdict pentru unii dintre voi, cu o poate unii dintre voi aveați speranță să ieșiți pe câștig nu știu dacă e vorba despre un proces pe care l-ați avut, dar are de văzut cu acte, documente, contracte, justiția, da? Din punct de vedere financiar. Aveați speranțe voi, aici poate fi speranță, pot fi alte opțiuni, dar este foarte multă iluzie, este acea îmbătare cu apă rece sau speranță pe care o avem cu toții, în care zicem, ok, sunt îngrijorată, dar totuși cu siguranță o să iasă bine, da? Dar aici este dintr-o poziție de, hai să zicem așa, într-o poziție din asta de încredere totală, ca să nu o numim mândrie sau, nu știu, tărie de caracter, da? Acum, pare că lucrurile, ca și cum socoteala de acasă sau socoteala din capul tău, nu se potrivește cu cea din exterior. Poate fi o schimbare de statut pentru unii dintre voi și asta va aduce foarte multă tristețe. Adică, nu știu dacă e vorba despre faptul că o să vă pierdeți faima la locul de muncă, ceva se schimbă la locul de muncă sau ceva se schimbă din punctul ăsta de vedere și în loc să mai fiți voi cei bine văzuți, pare că aici vă scade din popularitate într-un fel sau altul. Dacă vorbim despre de ce, care e motivul pentru care îți scade din popularitate, poate avea de văzut cu ceva din trecut. Acum, figura de autoritate poate fi acest rege de monede, care ne arată că în trecut, probabil, că ai făcut ceva de care te simți cu mosca pe căciulă și poate acum, abia acum a aflat șeful și de aia vorbim despre o schimbare în statutul tău sau în imaginea ta cel puțin. Nu aș spune neapărat că e vorba despre mamă, ceva dezastruos sau... Nu, doar că ți se desumflă balonul de iluzii, că acolo erai bine, era ceva stabil, era ceva, nu știu, ok, să zicem. Și acum, dintr-o dată, ca și cum te descalifică sau te
despromovează, dacă nu există cuvântul cu siguranță, da? Dacă înainte erai tu cel văzut bine, acum vei fi cel... Te pune pe locul 2, cel puțin. E ceva care are legătură cu ceva ce tu probabil ai făcut în trecut sau, nu știu. Aș spune că aici justiția poate să zică nu-ți rămâne altceva decât să accepți. Aia este, dacă tu știi ce prejudiciu a putut aduce ceea ce tu ai făcut în trecut în firma pe care lucrezi, nu-ți servește la nimic să stai cu păreri de rău, să-ți bați capul și să te stresezi foarte tare, ci aia e nevoie să accepti, trebuie să înveți să o iei cumva ca pe o lecție. Aici a fost probabil un comportament infantil. Ai făcut o chestie ca un copil mic care nu avea experiență și poate a adus prejudiciu firmei și atunci ești scos la tablă și descalificat, dezonorat într-un fel sau altul. Dacă vorbim despre un proces, insist să spun că nu văd schimbarea care va avea loc este că, atenție că dacă în România încă se mai poartă, eu nu știu, dar dacă se mai poartă ideea cu pile și relații sau dat șpagă, aici e posibil ca această schimbare neașteptată care se va întâmpla, în care tu să ai pierdere, adică să ieși pe minus tu, să pierzi procesul în cazul în care este vorba despre un proces, poate fi din cauza faptului că cineva a avut, hai să spunem așa, pile relații și v-a făcut-o cumva, da? Acum, aș spune că nu e capăt de țară, aș spune să încercați să rămâneți cu fruntea sus, nu vă lăsați copleșiți. Îmi vine mesajul? Nu știu cât este despre ce este vorba, cât este de gravă situația, pentru că pe tine văd că te preocupă destul de tare și este ca și cum ți-a căzut cerul pe tine. Nu te așteptai la așa ceva. Dar nu știu ce să zic, dragii mei, nu am un sfat pentru voi. Îmi pare rău că văd situația asta, dar nu am un sfat pentru voi. Singura chestie pe care o văd aici, care vă poate îmbărbăta într-un fel sau altul, este că nu e prima oară când treci prin așa ceva. De ce nu înveți cumva? Ai rămas tot la nivel de inocență în care să crezi că totul o să fie bine, ai rămas la acest nivel de speranță, să zici că nu, frate, lasă că legea, sau mă rog, da, legea își face treaba sau autoritățile își vor face treaba, nu, uite că încă există chestii de genul ăsta. Puterea banului poate să schimbe lucrurile. Cam asta este ceea ce pot să spun. Când o să înveți, cumva, zice aici, combinația asta de cărți, da? Pentru că nu e prima oară, pare că nu este unica oară când se întâmplă așa ceva. Și tot n-ai învățat să nu mai crezi în autorități, de exemplu. Dacă e cazul ăsta, da? La asta mă refer. Da. Pare rău, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare.